Material realizat în cadrul proiectului Erasmus Plus E-Classes. Legile lui Ohm. Vom începe cu legea lui Ohm pentru un dipol pasiv și vom da definiția dipolului pasiv, care este următoarea. Orice componentă de circuit electric care prezintă două borne este un dipol. Dacă tensiunea electrică de la bornele dipolului, care nu este parcurs de curent electric, este nulă, acesta se numește dipol pasiv. Cel mai simplu exemplu de un dipol pasiv este rezistorul. Și voi desena un rezistor de rezistență R. Măsurăm tensiunea la bornele lui cu ajutorul unui voltmetru, iar intensitatea curentului electric măsurăm cu un ampermetru legat în serie. Enunțul legii lui Ohm. Intensitatea curentului electric prin rezistor este direct proporțională cu diferența de potențial aplicată acestuia atunci când temperatura rezistorului și alți factori fizici rămân constanți. Formularea matematică a legii lui Ohm este următoarea: I egal cu tensiunea U supra rezistența electrică R. Legea lui Ohm poate fi reprezentată și grafic. Graficul acesta numindu-se caracteristica de curent, intensitatea în funcție de tensiunea electrică, și caracteristica pentru un dipol pasiv este o linie dreaptă, o să o desenez cu albastru, care obligatoriu trebuie să treacă prin origine. Pentru conductoare metalice și soluții electrolitice, caracteristica curent-tensiune este o linie dreaptă care trece prin origine. Vom continua cu legea lui Ohm pentru un circuit simplu. Și desenăm circuitul. Un rezistor, sursa de curent, fire de legătură, rezistorul are rezistență electrică R, sursa are tensiune electromotoare E mare și rezistența internă R mic. Sensul curentului electric de la borna pozitivă la borna negativă prin exteriorul sursei. Tensiunea electromotoare este împărțită pe circuitul exterior și pe circuitul interior. Deci tensiunea E mare este egal cu U mare, care e tensiunea pe circuitul exterior, plus U mic, tensiunea internă. Conform primei legi a lui Ohm, tensiunea pe circuitul exterior este egală cu intensitatea curentului ori rezistența, iar pe circuitul interior tot cu intensitatea curentului ori rezistența internă. De aici rezultă că tensiunea electromotoare E este egală cu I R mare plus I ori R mic. Scoatem factorul comun I și avem că tensiunea electromotoare egal cu I pe lângă R mare plus R mic, de unde rezultă ecuația legii lui Ohm pentru un circuit simplu, I egal cu tensiunea electromotoare supra suma dintre rezistența circuitului exterior și rezistența circuitului interior. Putem spune că intensitatea curentului electric dintr-un circuit simplu este egală cu raportul dintre tensiunea electromotoare a sursei și rezistența totală a circuitului. O scurtă aplicație zice așa: tensiunea la bornele unei surse este U1 egal cu 5 volți atunci când este parcursă de un curent de intensitate I1 egal 3 amperi. Și U2 8 volți atunci când intensitatea curentului este de 2 amperi. Să se afle tensiunea electromotoare și rezistența internă a sursei, E și R mic.